Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Și scrieți comentarii și nu uitați să vă abonați la canal. Dăm un meci, însă așa cam cu cine să dăm mai... Cine e mai bun la mine? Leon este rang 20, dar nu vreau. Îl luăm pe... Rang mic. Pe mic. Так, dăm un meci aici cu Nita. Cât mai puternică, deoarece nu trebuie. Foarte mult. Nu foarte puțin. Nu foarte puțin. Foarte mult și avea de rang 5. Dăm aici un meci din nou cu cine mai peste vreo nu știu cât timp. După ce o să mă obișnuiesc cu canalul de YouTube, o să fac un concurs ceva. Să fac un concurs la când înseamnă 100 de abonați, până când am 4, așa că abonați-vă la canal și aveți posibilitatea să câștigați ceva. O să mă gândesc. Intrăm aici, avem 9 events cu shotgun, să deschis una nouă. Mâine vreau să scot un vlog, o joc interesant, dar o să văd după cum. Mâine cred că o să mă joc Minecraft pe... Mâine cred că o joc, mâine dimineață o să joc Minecraft și o să postez pe... joc vreo oră sau jumătate de oră și o să postez după aceea și vreau să încep a face Minecraft un oraș. Dar până când trebuie să mă obișnuiesc cu canalul de YouTube? Pentru că trebuie. Nu mă ucide. Nu, haide, dai. Nu. L-am ucis pe... cum o cheamă... Dynamite. Am rămas shotgun. Gata, îl câștig. 100% îl câștig. Încă în întâi rând așa. Și cred că... Da, l-am câștigat. Ura! Rang 5 până când am primit un start token și plus 10. 5 până când? 1, 2, 3. 3. 8. Deci vedem pe shop ce este. Am 25 de gemuri. Vreau să văd ce este interesant de shop. Am vrut să spun că
Am câștigat azi pe Barley de acesta gadget. Am câștigat din Brawl Box. Un Brawl Box am deschis. Acum căutăm ceva de până la 20 de gemuri. Nu cred să fie ceva. Este de 30 Big Box. Dacă avem 30 îl luam. Putea să închid ceva, să-mi pice. Haideți să dăm o rundă cu cine? Robert, să-l chemăm. Sau, haideți să jucăm. Vreau să-l iau pe Leon. Și jucăm un matching. O să-mi cumpăr deja camera GoPro și o să filmez de pe GoPro. Să fie calitatea alea un pic mai bună. Nu un pic, dar chiar bună. Că de pe telefon e un pic greu să filmez. Și o să filmez diferite vloguri. Dar până atunci trebuie să adun bani. Deja mi-e plan să-l cumpăr. Dar o să văd. Nu știu ce cameră să-mi iau. Vreau să-mi iau camera, dar nu știu ce cameră, din păcate. O să văd. Vreau tare Sony. Este. O vă arăt în vlog când ați mi-o cumpăr. Dacă ați mi-o cred. Mai vreau GoPro Hero 7, dacă vreau mai repede 100 de abonați să măresc, deoarece este aici un personaj nou, aici este Nutfish, este aici, este Shelly nu, are 7 de cele, mă câștigă. M-a ucis pe aceasta nouă care a apărut update, cum o cheamă, Jack. Hai? 10 cupi. 6 cupi și 10 cupi. Deja mă duc spre. Am 4093 de cupi și am un Brawl Box. N-a căzut nimic. Dacă cădea un personaj era foarte bine. Am 4093 și vreau să am 4100 acuș. Să fac repede, mai joc o rundă și stat un pic. Gata, am revenit. Mâine o să fac un vlog interesant. Nu știu despre ce o să meargă vorba, dar vreau să fac un vlog în care simplu doar discutăm ca un fel. Scrie-mi comentariile. O să văd dacă o să fie comentarii multe. Dar pot să nu fie deloc. Și dacă nu sunt, n-a să fac. O să filmez ceva, un joc interesant. Scrieți în descriere, dați like și subscribe și abonați la canalul meu, că interesant. Și scrieți în comentarii ce joc vreți să jucăm. Cu modat, nemodat. Ok? Până când am 4 abonați. Dar cu timpul să mă măresc. Sper. Drept jucăm o rundă cu Tic, că l-am primit acum la 4000 de cupe. Am făcut deja 93 de cupe. Dar la 4000 de cupe l-a primit Tic. Asta a fost săptămâna trecută. De meci cu Tic. Și este bun Tic. Doar că el de aproape greu.
când ești lângă personaja, e foarte greu să... Că el poate să ucidă repede după ce dai bombele cele. Sper să filmez 2 videoclipuri sau 3 sau 4. Nu. O să filmez 4 videoclipuri. Cu unul o să joc... Unul o să joc în... Vreau să joc în unul cu... Să joc în 4 jocuri. Sau, dar nu știu în ce jocuri să joc eu. Ca să fie așa interesant. Sper să-l omorâm. Sper. Vedeți, îl omorâm. Nu. Sper să nu pierdem. Vă rog. Sper să nu pierdem. Mâine o să jucăm, cred că o să joc, vreau să joc în Fortnite. Am Fortnite pe telefon, joc în Fortnite, ori în... joc cu una Fortnite, prima joacă o să fie Fortnite, a doua... Nu. Da, din păcate am pierdut. Ei, deja am 8 cupe. Prima joacă să fie Fortnite, a doua sper să fie... nu știu sincer, dar mă gândesc la GTA San Andreas. Am tot pe telefon GTA San Andreas. Am 4101 cupe. Și sper să filmez. Da, filmează. Sper GTA San Andreas și mâine joc, cred că Sims. Fortnite, Sims, GTA San Andreas și o să joc, cred că iarăși Brawl Stars, dar nu Brawl Stars, o să joc ceva. Dăm încă un meci, dar deja schimbăm personajul. Dăm un meci cu... Poate o facem de 21 pe Leon. Jot are personaj nou, dar nu-mi pică. Nu-mi cade. Nici unul. Am șansă mare la... Am șansă normală la... Am șansă bună la super rară și super rară este personajul cel nou. Și am mult șans, cred că, la dânsul. Și sper să-l câștig în săptămâna asta. Și mâine, mâine de azi încep a adăuga boxuri. Și o să facem un video în care deschidem boxuri. Video în care deschidem boxuri, că... Și poate să-mi pice, să-mi cadă ceva. O să-mi cadă precis ceva. Și o să vedem deja. Nu pot spun precis. O să vedem. Să mă gândesc dintâi la ce jocuri să mă joc. Că nu știu încă ce jocuri să joc. M-am greșit. Și așa. Dacă vreți, înscrieți în comentariile și în video, mâine în videoclipul acesta o să facem, o să pun în comentarii, o să citesc comentariile voastre. Cu drag o să le citesc. Și... Nu! Am pierdut. Wi-Fi merge greu, nu știu ce. Dar...
Dragi prieteni, asta a fost tot. Mersi pentru vizionare și o zi plăcută. Și scrieți comentarii și nu uitați să vă abonați la canal. O să citesc mâine într-un video toate comentariile voastre și o să fac, cred că, un concurs săptămâna viitoare, luna viitoare. Dacă o să fac până săptămâna viitoare 100 de abonați, o să fac un concurs în care deja surpriză. Abonați la canal și nu uitați să puneți like și pa la toți. La revedere!